Bine v-am regăsit, dragii mei! Pentru că e iarnă și pentru că în perioada aceasta consumăm mai multe portocale decât în restul anului, m-am gândit să vă arăt astăzi o rețetă din categoria conservelor sau a rețetelor utile. Coajă de portocală confiată. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, vă doresc bun venit, eu sunt Iuliana, sper să vă placă rețetele pe care le găsiți aici, să vă abonați la canal și să activați și clopoțelul pentru notificări, pentru ca YouTube să vă anunțe ori de câte ori postez o rețetă nouă. Pentru mine, cozonacii sunt de neconceput fără aroma de coajă de portocală confiată, la fel și tortul diplomat și, în general, o folosesc la multe deserturi, la budinci, la aluaturi, la fursecuri, la gogoși. Stați alături și o veți găsi în multe dintre rețetele mele. Pentru ingrediente nu avem nevoie decât de cojile de portocale, de zahăr și de apă, în proporții egale toate cele trei ingrediente. Așadar, nu contează cât de multe sau cât de puține coji de portocale aveți, tot ce trebuie să rețineți este că trebuie să le cântăriți și veți folosi exact atâta zahăr și tot atâta apă. Rețeta se poate face exact la fel și cu coji de portocale, dar și cu coji de lămâi. Totuși nu putem folosi cojile de la mandarine și de la clementine, pentru că, deși seamănă foarte bine cu portocalele, totuși nu sunt la fel de aromate și de parfumate. Eu prefer să confiez doar coji de portocale. Pentru lămâi mi este mai comod să le dau pe răzătoare și să păstrez coaja amestecată cu zahăr într-un borcan pus la frigider. Din fericire, acum găsim cu ușurință portocale și lămâi bio sau nestropite, așadar tot ce mai avem de făcut înainte să ne apucăm de treabă este să le spălăm puțin de praf la exterior. Cum procedăm mai departe? Procedăm exact ca atunci când dorim să mâncăm o portocală. Tăiem coaja felii și va trebui să îndepărtăm partea albă și buretoasă din interior, pentru că aceasta este amară. Nu e nici aromată, nici parfumată, nu ne aduce niciun beneficiu, dimpotrivă, e ușor amăruie. Așadar, păstrăm doar partea colorată a cojilor. Pare minuțios, așa, dar nu e cine știe ce chirurgie. Folosiți un cuțit cu care vă simțiți confortabil, aveți grijă să nu vă tăiați și se curăță destul de ușor partea aceea albă. Mai departe, în funcție de obiceiurile voastre de gătit, de preferințele voastre, poate obișnuiți să decorați torturi cu coajă de portocală confiată și atunci probabil că aveți nevoie de ea în fâșii lungi și subțiri. Sau poate obișnuiți să folosiți coaja de portocală confiată mai mult la aluaturi sau umpluturi sau budinci și atunci probabil că aveți nevoie de ea tăiată foarte mărunt în cubulețe mici, foarte fine. În ceea ce mă privește, eu nu știu niciodată dinainte ce fel de deserturi voi face pe parcursul anului. Dacă voi face mai multe torturi de ornat sau dacă voi face mai multe cozonaci, și atunci prefer să nu tai dinainte coaja de portocale, o las așa cum o curăț de pe portocală și o tai după cum am nevoie pe moment. Pentru a curăța portocalele puteți să folosiți și un peeler pentru legume. E aparent mai simplu, dar tot mai rămâne parte din aceea albă. Tot va trebui să le iau la mână, portocala devine mai greu de curățat, deci eu m-am obișnuit cu cuțitul, mi se pare mai simplu. Dar dacă vi se pare mai puțin riscant cu peelerul pentru legume și vă descurcați mai bine cu el, e perfect. Pentru că nu ne apucăm să confiem coși de portocale de câte ori mâncăm o portocală, eu mi strâng cojile într-o pungă pe care o păstrez în congelator. Deci am mâncat o portocală, am pus cojile în pungă și tot așa în fiecare zi sau de câte ori în casă se mănâncă portocale. Când am strâns o cantitate mai mare, mă apuc de treabă.
De exemplu, acum am reușit să adun 450 de grame de coși de portocale curățate de partea aceea albă și pe care le-am păstrat la congelator. Le-am pus într-un castron și peste ele am turnat apă rece cât să le acopere. Le lăsăm așa timp de 24 de ore, deci de pe o zi pe alta, timp în care schimbăm apa cel puțin de 3 ori. Probabil că metoda este rămasă de pe vremea când cojile de portocale conțineau știu eu ce substanțe și în felul acesta gospodinele se asigurau că substanțele alea sunt îndepărtate. Dar eu am păstrat metoda așa pentru că așa am învățat-o și știu că așa funcționează. A doua zi scurgem apa, punem cojile de portocale într-o cratiță, le acoperim din nou cu apă și le punem la fiert până când cojile de portocale se înmoaie și putem să le străpungem ușor cu furculița. La mine a durat, cred, cam 30 de minute, 35 de minute. Deci uitați cât de ușor intră furculița în coaja de portocale. Și cât de ușor se rupe. În momentul ăsta ne oprim din fiert. Le-am cântărit din nou, doar ca să vă arăt vouă că greutatea nu se schimbă semnificativ. Deci puteți să le cântăriți doar prima dată, când sunt uscate, când le scoateți din congelator. Deci avem 18 grame în plus, nu e cine știe ce. Asta ca să ne orientăm la cantitatea de zahăr și de apă. Așadar am folosit tot 450 de grame de zahăr și 450 de ml de apă, așa cum aveau cojile de portocale cântărite inițial. Am pus apa și zahărul într-o cratiță, am pus cratița pe foc și când siropul începe să fiarbă, am adăugat cojile de portocale. Fierbem până când siropul se leagă, iar cojile, dacă luați o coajă de portocală, veți vedea că nu mai este opacă și a devenit translucidă. A durat tot cam jumătate de oră. Punem cojile de portocale în borcane sterilizate, exact ca la dulceață. Avem un video pe canal în care am explicat cum se face sterilizarea borcanelor și capacelor. Turnăm siropul deasupra, înfiletăm capacele și păstrăm borcanele exact ca pe dulceață, în cămară sau dacă ați umblat la ele, le-ați desfăcut și ați umblat la ele, le mutați în frigider și le păstrăm în frigider. Eu consum cam un borcan pe an, dar de obicei fac 2 pentru că îi dau și mamei. A mai rămas ceva sirop. E posibil să vă rămână și vouă sirop care nu a mai încăput în borcane. Îl puteți folosi la însiropat torturi sau cu apă minerală iese un suc grozav sau îl puneți în ceai. E păcat să-l aruncați pentru că e foarte aromat. Așa arată cojile de portocale confiate. Sunt foarte parfumate. Mie îmi place să le mănânc și așa, pur și simplu, mai fur câte una. Sunt foarte aromate și foarte parfumate și fac diferența în orice desert le veți folosi. Dragii mei, aceasta a fost rețeta. Sper că v-a plăcut. Abonați-vă la canal dacă încă nu ați făcut-o, apăsați și clopoțelul pentru notificări și ne vedem data viitoare la o nouă rețetă. Numai bine!